Niciodată în viața ta să nu lași ușa deschisă la apartamentul sau la casa ta, pentru că se pot întâmpla niște lucruri absolut oribile și creepy. Iar videoclipul acesta este dovada vie a lucrurilor care ți se pot întâmpla. Astăzi vom reacționa la 7 cele mai creepy lucruri prinse pe Ring Camera. Ring Camera, fraților, sunt camerele alea de supraveghere de la ușă și o să vedeți oamenii ăștia care au fost la un pas de moarte sau, dacă nu de moarte, la un pas să li se întâmple ceva foarte, foarte horror. Sunt cele mai creepy videoclipuri de genul. Hai să vedem care-i treaba. Let's go. Asta e primul videoclip. Ok, deci că videoclipul acesta arată că pericolul poate să te urmărească oriunde. Hai să vedem. And it can be a lesson, especially for women, to be alert of your surroundings. Ia vedeți. Before opening your front door. Oh my god! Deci că este un videoclip în care arată o femeie și arată că femeile ar trebui să fie, nu doar femeile, și bărbații, logic, să fie cu ochii în patru înainte să-și deschidă ușa. Deci vedeți că femeia asta vine, bă, și urmărește unul acolo. Mamă! Bă, dar stai, man! O urmărește? Adică da, puneți că o urmărește, că na, sau poate deodată trece pe acolo. Nu, chiar se uită acolo. Oh, nu, sora mea, sora mea! Sora mea, hai, închide ușa! Închide ușa, Mamă! Oh my god, băi și fete! Deci pe lângă faptul că trebuie să vă închideți ușa, trebuie să vă și uitați în spate înainte să o deschideți. Bro! Oh my god, man, bă, la un pas. Wow! La un pas ești nebun? Holy shit, asta chiar a fost foarte aproape. Îngrijorător de aproape. Deci ciudatul ăsta a mers până acolo și după și-a pus masca, nu? A mother holding her infant daughter unknowingly leads a man to her front door and was mere seconds away from him getting inside. As the man approaches the driveway, you can see him pulling up the mask over his face. Ia uite, și-a pus masca, n-am observat. To conceal his identity, clearly with premeditated intentions. As the man walks up the driveway, the daughter takes notice to him as the mother ia uite, fica l-a văzut. To the approaching threat. Luckily, she makes it inside and shuts the door in time. She only realized what had just happened after looking through the terrifying ring footage. The woman made a report to the police as soon as she saw the footage, and what the police said was disturbing. Hopa, ia fiți atenți, deci că ea după s-a dus la poliție după chestia asta. Și ce a zis poliția? There had been a series of reports of a brutal and violent rapist in the area who had been targeting women and children. Oh my god, fraților. Băiatul ăsta era un criminal, pur și simplu. Mamă, deci, bă, pe bune a scăpat de moarte. Oh my god. No sane person leaves their house with a full face mask such as this one if they're not. Doamne, și a fost prins ăsta? Ia să ne ce zice. Crime and want to conceal their identity. The woman in the video just may have saved her and her child's life just by the skin of her teeth. Fix ce am zis-o, fraților, o salvat femeia din video și a salvat viața atât ei cât și copilului ei. Doamne, iartă-mă, sper să fie prins. If you're not convinced of just how often this kind of thing happens, here's a similar video. A young college-age looking girl is coming home. Iar alt video de ăsta, mamă, frate, deci bă, videoclipurile astea sunt mult mai creepy decât alea în care vezi pe cineva la 3 dimineața că se holbează. Pentru că, băi, asta e la muche de cuțit. Uite și fata asta. Închide ușa, sora mea! Haide, mamă, bă, dar voi vedeți cât a stat aici, Doamne, iartă-mă, dacă stătea mai mult putea să-i se întâmple ceva. Haide, mă. Nu. Hai, mă, închide ușa, sora mea, mai rapid. Mamă, deci îmi stă pe creier. Ok, hai. Haide, mă, haide! Oh my god! Oh my god! Pleacă, mă, ciudatule! Țipă, mă, soră mea, fă ceva, nu știu, ești în America, probabil ai o armă la tine. Ce se aude? Se plânge? Ce se aude? Bă, au plecat ăștia. A țipat că sună la poliție.
Ok, au fugit. Doamne, iartă-mă, fraților, mamă. Mamă. Some people think the men looked genuinely confused and may have had the wrong house. However, the short window of time between the girl entering the house and the men... Ok, unii zic că ăștia păreau confuzi când aia zis că sună la poliție, gen. Nu știu, dar gen e o coincidență prea mare, că ăștia au venit așa direct să intre în casă, gen... unii zic că ăștia au greșit casa. On the porch would have definitely allowed them to see the girl. You'd think anyone who just tries to open the door to a house surely must know they have the right house, or at the very least, know who lives in the house. It could also be argued that when the man turns to his friend behind him, he's making mention of the camera, and so he pretends to think he has the right house by sticking around and knocking, despite... Ah, ok, sau, deci sunt mai multe teorii. Păi, dar stai, mă, ăștia nu au fost arestați sau ceva de genul, hai, mă, nu-i arestez pe ăștia, bă, fraților, se vede clar cine sunt, ești nebun. Data trecută, la ăla, se vedea mai, na, nu puteai să-l identifici, dar pe ăștia, da. Deci sunt foarte multe teorii, ori au vrut să-i facă rău fetei, ori pur și simplu nu știau casa, ori, dacă stăm să ne gândim, uitați-vă la băiatul ăsta, el s-a uitat la cameră și după i-a făcut semnul ăla și într-un fel a zis, bă, ai grijă, vezi că vine camera. The obvious screams from the girl inside as she notices the men at the door. It seems they only run off after the girl starts screaming, "We're calling the police." Ăștia au fugit după ce au zis aia că sună la poliție, dar acum na, cine știe. So unlike the first video, there's no 100% proof of whether these guys had bad intentions or not. Whether they were trying to grab the girl, or if they genuinely had the wrong house is up for debate. Da, nu se știe exact ce au vrut să facă băieții ăștia, da. Cine știe, ciudat. If it is the second one, still everything about the men's actions was sketchy. In this video, on the other hand, what's going on couldn't be more clear. In the early morning hours on October 16th in Kent, Washington, a couple seen returning home. The husband is seen unlocking the door, and seconds later, as the man's wife follows behind, she turns her head to a gun-wielding suspect chasing behind her. Ok, deci ăștia sunt... Wow, au închis ușa, wow! Mamă, fraților, deci ăștia sunt un cuplu. Mamă, bă, da, toate sunt așa la secundă, ești nebun? Uite, a văzut camera. Uite acolo ce care o armă, dar e blurată. Încearcă să spargă camera. Ia uite, altul, ia uite-l. The couple spent their night at a casino. And for this reason, the wife believes the two men followed them home from the casino, hoping to rob them of any of their winnings. Ci că au stat la casino, probabil au câștigat și ăștia voiau să-i jefuiască. They made it inside safely. The suspect with the gun was identified by police as 18-year-old Al Hussein, băiatul ăsta. And he was arrested on October 26th. A fost arestat. He faced multiple charges, including burglary in the first degree, and he pleaded not guilty to all of them. With this fourth video, we move to something a little more paranormal. Aici e ceva paranormal, ia. Was caught on a TikToker named Nolan Brock. Camera while he was sleeping on the couch. Asta dormea. At 1:39 in the morning, he's awoken to the pantry. Mamă, ce picioare toate are, voi vedeți? Doors opening and some kind of cracks or bangs coming from either inside the pantry or from the doors themselves. Deci că aici e ceva paranormal, s-au întâmplat niște chestii prin casă, s-au mișcat niște chestii. With the fan running, the thought of it being a draft wasn't out of the question per se. He ignored it and tried to go back to sleep. Asta a ignorat situația. 4 minutes later at 1:43, this happened. 4 minute mai târziu la 1:43. Bă, ce se întâmplă, ești nebun? One of the doors is aggressively yanked shut. Bă, e ciudat, fraților. Na, poate să fie și fake, dar cine știe? E ciudat. It's safe to assume he slept in his bed the rest of the night. This next video also comes from inside of a house instead of urmatorul video porch, and this one can play on one of the biggest fears of a lot of people,
and that is someone lurking around your house as you sleep. Ok, deci aici este un videoclip unde cineva merge prin casa acestei persoane cât timp ea doarme. Wichita, Kansas. A family's ring cameras captured some terrifying video footage of a stranger standing directly over sleeping 15-year-old Bă, știu asta, știu videoclipul ăsta. Uitați-vă. 2:30 a.m. on a Friday night. Acolo era un copil de 15 ani și cineva a intrat în casă să jefuiască. Footage captured. Uitați-vă, fraților, la ăla. Acolo pe canapea dormea un copil de 15 ani, vedeți capul. Doamne, iartă-mă. Anaya said once she opened her eyes, she felt like she was in a scene from a horror movie, seeing somebody sitting over her, watching her that she didn't know. Oh my god, deci că Anaya, fata aia care era acolo de 15 ani, ea s-a trezit în timpul acestei chestii și vedea situația. Anaya rushed to her mother Angel's room, screaming there's somebody in the house. Și că și-a început să țipe cineva în casă. After being jolted awake, Angel made sure her 2-year-old daughter and Anaya were safe in a room before calling the police. Wichita police responded quickly, but the intruder was already gone. It's likely the boy entered the house simply through the front door. Și că băiatul ăsta a intrat în casă, voia să-i jefuiască. A venit după și poliția. I believe the ring cameras clearly caught his face, and using this footage, the police acted on a tip and were able to arrest a 14-year-old boy whose name Mamă, un băiat de 14 ani, bă, frățiorul. Găsiți altă cale în viață. was not released. The boy faced aggravated burglary and theft charges. Găsiți altă cale în viață, pe bune vorbesc. Wow, știu videoclipul ăsta. A woman reported on Twitter that a creepy-looking man had been standing outside of her apartment almost every night for an entire month. Deși că din 31 octombrie și postare făcute pe 30 noiembrie, din 31 octombrie, bărbatul ăsta stă în fața ușii ei. She included a few of the videos caught by her ring camera, and it shows the man creepily standing there for extended periods of time, facing her door. At certain points, he can be heard speaking. But what he says is impossible to hear. Vorbește la un moment dat, bă, știu videoclipul ăsta. Ia uite-mă, bă, și ăsta tot vine și se holbează la camera ei, bro. Bă, ăsta probabil vrea să o sperie așa, dar totuși ești un ciudat. Uitați-vă, băi. Uitați-vă la el. Uitați-vă la el, bă, de ce se comportă așa? A few days after her initial post, that she posted an update stating that her friends and family confronted the man, which seemingly got him to stop. Additionally, the post going viral prompted her building security to do an additional routine throughout the night. I can't seem to find her Twitter profile anymore, so there don't appear to be any updates on the matter. Ok, nu se mai știu update-uri, însă ci că, da, mi-aduc aminte și de data trecută că anumiți prieteni de familie l-au confruntat pe băiatul ăsta și au zis să plece. Nu știu, poate era un om al străzii, cine știe. And in this last video, asta e ultimul video. El Paso resident's ring camera catches what appears at first to be a woman in danger seeking help at their front door in the middle of the night. But this may be a much more sinister situation than that. Deci că o femeie care... cred că asta e o chestie falsă, frate. Știu videoclipul ăsta, că v-am zis că sunt cele mai creepy. E o chestie falsă. Asta, cred că vine și zice ajutor, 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 dar de fapt ea e complice, cred. Nu știu. Uite. Acum o să treacă o mașină și o să se pună acolo, gen, ca și cum se ascunde de mașină. Dar de fapt ea e complice. Vine acum o mașină și se ascunde. Vine o mașină și se ascunde. Uite, plânge. Sau, băi și fete, confund eu videoclipul? Car approaches and so she hides. Vine mașina. Și se ascunde. Is she hiding from a specific person chasing after her? Or is she perhaps trying to not be seen from any passerbys?
Ce se întâmplă, bă, fraților? Uite, și acum pleacă. Uite, vine mașina. Uite, iară se ascunde. Bă, cred că joacă teatru. Cred că asta era ideea videoclipului, nu? Ia să vedem. After the neighbor's driveway light turns on, a car's headlights approach from the right, and she's seen casually walking away, presumably to get in that unseen car. Perhaps. Ia uite, aici Fățiu s-a ascuns pentru că s-a deschis lumina de la ăsta, de la cealaltă casă. Driver was growing paranoid that too much attention was being drawn, so they needed to leave. Ia uite, și acum vine mașina aia și ea se bagă în mașină fără nicio problemă. Pentru că a fost un schem. Now you could say that's just a far-fetched theory of mine, but a month. Poate este doar o teorie. Nu, am mai auzit teoria asta, fraților, că ea de fapt era gen, voiau să intre în casă și o folosea pe asta de remomeală. Că ajutări, vine cineva, dar ea de fapt era complice. Paso police arrested a woman who was charged with burglary of habitation. Da, au arestat-o. Woman was Asta e, Crista Nicole, deci era o țeapă. Cordeau. The woman in the video looks identical to the woman in this mugshot. The charge this woman faced is defined as the act of entering any building illegally with the plan to do something serious, such as harming the owner, damaging property, or stealing. Voia să distrugă casa și să fure. The prospect that this woman could have been trying to trick an unsuspecting person into opening their door doesn't seem so far-fetched. As always, keep your doors locked and be careful who you open them to. Aveți grijă, închideți-vă ușa, fraților, și aveți grijă la cine deschideți. Și aici s-a terminat. Scrieți la comentarii care vi s-a părut cea mai creepy filmare. Mie, de departe, bă, asta. Pentru că aici 100% s-a întâmplat ceva creepy. Asta, prima, mi s-a părut de departe cea mai creepy.